3, foarte puternic asta, toate sunt puternice acum, nu, că nu facem ierarhie neapărat, rana de umilire, de rușine. Deci dacă ai fost umilit în copilărie și ai simțit că nu ești o ființă umană vrednică, care are valoare personală prin însăși faptul că este o ființă umană, dacă nu ți s-a instalat asta ca și copil de către mediul, familia ta, ce vei face în viață? Vei merge în viață dorind să dovedești că ești vrednic, că meriți. Și cum faci asta? De obicei prin performanță externă. La locul de muncă, în antreprenoriat, da? Vei munci foarte mult să dovedești celorlalți cine ești și că și tu meriți. Dacă nu e adresată rana asta de vindecare, din nou vorbim de burnout, de o lipsă de satisfacției personale și a împlinirii personale, da? Practic devine o viață foarte tristă, pentru că ce faci în momentul în care nu mai poți performa, care nu mai poți să te identifici doar cu joburi, doar cu performanța, doar cu antreprenoriatul, doar cu realizările. Cine ești tu? Și întrebările astea, la un moment dat în viața noastră, vin și cer răspuns. Și răspunsul ăsta nu-l putem da niciodată doar prin performanțe externe, doar prin a face bani, ci este foarte important să ne întoarcem la noi și să facem această muncă interioară care se cere.